Așa. Am venit la acoperiș de lemn. Acolo e un fluture. Uitați, uitați fluturele, băieți. Uitați-l, uitați-l. Uitați fluturele, flufurele. Uitați câte câinele. Pe aproape. Nu te mâncă rău. Uitați câte câinele. Bella! Bella o cheamă. Ce fa Bella? Nu e a noastră. Nu e a noastră. Uite cât de mare. Da. Cum vorbeam, nu știu pe ea. Este baia în care meream noi. Am pietrecere și dădeam în ușă. Noi asta am făcut, am spart asta și am aruncat și un lemn acolo. Am spart WC-ul. O căzut WC-ul. Tot. Din cauza noastră. Nimeni nu mai stă aici, deci. Deci că e în regulă să demolăm asta. Ăla nu, că în ăla avem dovleci, îi apărăm de ploaie. Da, e bun să demolăm. Deci, da, să mă uit de struguri. Ce? Deci, mergem la căutare de buci, cale la buci. Câine rău e. Hai să fac un video discutând dovlecilor. Ce să-i pe la câțiva vecinilor? Îi urât, știi? Tu nu mai lătra. Du-te altundeva. Nu lătra la noi, că noi nu avem monede. Da-te, da-te, da-te! Yeah. Așa tot îl pot, tot. Au! Au, am dat cu capul în copac. Bun, mai țin de când intrăm pe aici pe la vecinul. Bun. Ce rătrat e ăla? Tati, te rog, nu mă înjura că fac video. Chihuahua, mă. Ce-au înjurat? Râs-mâs. Rasa măsii? Tati! Da, mă. E rasa asta de câine. Bunii, mai țin de când intram pe aici pe la vecinul. Pe aici pe la vecinul. Să treci? Nu, când intram. Nu văzut că ai cățaua aia neagră pe lângă garda aia din două guci o păpat. Nu aia, asta. Păi și nu vine pe aici pe lângă gard, că e afară, că dar cu pe lângă gard. Hai, să o tăiem până n-a sărit pe garda aia. Da, e mulțumit gardul. Nu o să sar gardul. Nu ai văzut aia cu copilul care a venit și s-a lăsat, i-au scris în casă, s-a lăsat copilul afară. Nu da. L-am văzut. Ai văzut? Despre ce mă? Despre ce? Doamne, Dumnezeule, Doamne. Întâi să nu mor tu, după aia să-mi... După aia.
Păi da, azi mai mult e cu ea, că baba aia care a făcut busul, când a deschis ușa, că a păducat, că spărea muța să sări pe ușă, dar nu au auzit-o. Dar pe cupopa să cu muța să o grămadă. Păi, drație! Dar poți să mai înjuri. Păi nu în jur, dar așa au zis copa, că au zis că e muța îndrăcită. Băr, patati. Tra-la-lelo, tra-la-la, băr. Ce faină e aia. Păi cum? Noi ne întoarcem la o aventură. Aici ce faci? O faci numai De cât? 5 minute? Foarte bun. Pentru un video de-a meu să postez, da. Nu să încerc să fac cumva să pun telefonul sus, să filmez la PS4. Cât eu mă joc cu Ghița. Verișoară meu are Ghiță. Dacă n-ar fi spus ăsta, bac pe ea. Păi da, eu nu știu ce fie pe aici. Păi da, nu i-am spus acolo ca să nu pună pe aici. Tati, pentru video mă gândesc să luăm ceva din la planșă de lemn, să lipim de perete și să punem telefonul acolo. Știi de ce, tati? Muscă direct în gândul. Da, Așa am păsit eu. Când am păsit? Ieri. Era ieri sau la altă ieri? Ieri. Alaltă ieri, mă. Alaltă ieri. Alaltă ieri. A, da, când eram la plimbare. Da, am fost la plimbare. Spor direct Da. Și am behăit, cred că o jumătate de ceas. A mea să duce. O dăgie foarte tot. Mâncane din aia mică albă. Aia mică. Da. Bă, dar direct în grădă, deschizi gura și direct în gâs o băga. Așa. Puteți să mă înjurați. Uite, eu și după așa fete de bădăi, care au fost mai vestul de ce să mânează în băile ăla? Hai, mami. Nu stropit. Eu, poveste cu băi. Haideți. Hai. Lirililarila. Mantă, dacă mă și... Nu ce vreau eu. Tati, ai vrea să fac un video cum joc de pe PS4. Știm? Da. Zot. Tati, aș vrea să fac video cum mă joc de pe PS4, dar știi cum mă gândesc? Să nu ții tu mâna telefonul, mă gândesc să luăm planșe din aia de lemn, o lipim de perete. Este suport, mă. Avem? N-avem noi. Dar este la zi. La ce? Nu mai merge vreodată la Sibiu. La ce? Alo? La ce? La Sibiu, la zi. La Jumbo. Da? Am văzut acolo. Ce? GoPro? Suport. Nu GoPro. Suport să pui telefonul să faci videouri. Da, aici la hațe că e televizorul sus. Ăla e picior telescopic, măi, frerică. E suport din ăla mic. Băi, da, dar nu putem lua o planșă de lemn, lipim de perete. Nu putem. Ăla e pentru așa ceva, mă, suportul. Tu faci video cu el. Înțelegi? Eu vreau acum să fac. Da, tu și faci video acum. Dar nu poți să lipești o planșă. De ce? Nu pot. Am văzut că merge transmis direct de pe SPS. Tati. Da, ai văzut, transmite. Dar nu știu cum. Nici eu nu știu cum. Dar mă ajuți măcar. Dacă nu știu cum, cu ce să ajut? Poate îți dai seama, e ca pe PS5, dar vii să mă ajuți. Tati, ține telefonul către carton. S-a dus. Hai să-ți arăt cum. Arată-mi, dar mai încolo. Treci. Trec, dar cum nu să meargă? Unde-i Flocea? Unde-i, mă, Flocea? Mami, nu mai e Flocea. O venit pe bunte, că pleca aia cu când sări peste poartă. Ce? Stai să-ți arăt, Dalidașe. Nu mâncat? Da. Nu, mami, pe aici trebuie să fie. Hai să-ți arăt. Ai răbdare, lasă-mă să răcie cu jocul tău cu prostiile tale. Te rog. Te rog frumos. Te las în pace, dar... Eu promit că te las în pace, dar să vii.
stai. Băi, ce ți-ai zis o să rămâi ușa deschisă? Eu am intrat, dar în casă. Uite. Uite, tati.